Bună dimineața, dragi prieteni, dragi oaspeți, frați și surori, bine ați venit! Și cum, în primul rând, sperăm că și voi aveți dispoziție foarte bună, pentru că noi ați văzut că o avem bună, sperăm să vă transmitem și vouă. Și cum se obișnuiește la noi, vom începe cu o glumă, așa, ca să fim pregătiți pentru a primi ceva mai profund. Deci, o tânără la spovedanie. Știți ce este spovedania, da? Știți. Mărturisirea păcatelor la biserică. Și o tânără la spovedanie zice părintelui: Părinte, am păcătuit. Părintele o întrerupe înainte ca ea să continue. Știu, fiica mea, ce ai făcut, că suntem prieteni pe Facebook, am văzut poze, am citit ce ai scris pe perete. Mi-a fost îndeajuns. Și ce trebuie să fac ca să fiu iertată, părinte? Să dai like la 10 mănăstiri. Așa. Interesant, da? V-a plăcut gluma? Așa. Știm acum care este calea de curățire, da, a păcatelor. Bine, pe această notă, da, pozitivă, haideți să începem. Deci, în primul rând mă prezint. Sunt Sabina Nadejdin, voi modera evenimentul de astăzi, Serviciul Duminical. Sunt președintele Bisericii Unificării din Moldova. Deci evenimentul de astăzi este în cadrul Bisericii Unificării din Moldova. Dar ca să înțelegeți și să vă simțiți foarte confortabil, este să înțelegeți că Biserica Unificării face parte dintr-o mare familie mondială care se numește Mișcarea de Unificare, în care intră 10 și peste 100 chiar de organizații neguvernamentale, care are ca scop promovarea și crearea păcii pe toate căile posibile, în toate sferele de activitate și viață a omului. Evenimentul de astăzi este deosebit. Noi îl numim Ziua Ușilor Deschise sau Ziua pentru familie și prieteni. Și de ce v-am invitat astăzi la acest eveniment? Pentru că în cadrul acestui eveniment va fi premiat învingătorul pentru cel mai bun eseu. De ce vreau să cunosc limba engleză? De ce vreau să studiez limba engleză? Pentru luna februarie. Acesta este un moment special al zilei de astăzi. Și înainte de a trece la partea de bază a evenimentului duminical, deci spunând că, iată, domnul și doamna Mun sunt fondatorii Mișcării de Unificare, ei sunt acei care au fondat peste 100 de organizații orientate, care orientează toate eforturile pentru crearea păcii în lume și în Moldova, respectiv noi suntem în Moldova. Vă invităm acum să vizionăm împreună un video scurt. Sperăm că veți simți acest spirit, această atmosferă a Mișcării de Unificare sau a Familiei de Unificare, cum ne place nouă să ne numim. Este un reportaj video de la summitul 2020, care a fost în februarie, în Coreea, în Seul, la care a fost și o delegație din Moldova, din 8 persoane. Și a fost realizat un reportaj la știri pe canalul ITV Moldova, care sperăm că o să vă inspire și pe voi, așa cum ne-a inspirat pe noi. În acea delegație am fost și eu, am făcut parte și eu, am văzut pe viu toate acestea, iar voi sperăm să simțiți. În ciuda panicii globale în jurul focarului de coronavirus, 7.000 de șefi de stat, lideri politici și religioși, antreprenori, medici, academicieni și mass media s-au convocat la centrul expozițional Kintex din Coreea de Sud în perioada 2-8 februarie pentru a discuta la nivel înalt despre pace și a împărtăși experiența lor la aducerea de soluții la conflictele de la toate nivelurile societății. Federația Universală pentru Pace a fost arhitectul din spatele acestor discuții cu nume notorii în domeniul păcii. UPF este un ONG cu statut consultativ general la Consiliul Economic și Social al Națiunilor Unite. Fondat în 2005 de către Moon Son-meon și Hak Cha-chan-moon, este o rețea globală de persoane și organizații dedicate construirii unei lumi a păcii centrate pe valorile spirituale și morale universale. Peste 2.000 de reprezentanți naționali și 5.000 de reprezentanți ai guvernelor, parlamentelor, religiilor, mass media, mediului academic, sectorului privat și societății civile
Reprezentând 171 de națiuni, au discutat cum să devină protectori mai buni ai lumii noastre și au pledat pentru soluții pașnice la numeroasele probleme cu care ne confruntăm. În cuvântul de deschidere, fostul secretar general al ONU, Ban Ki-moon, a felicitat UPF pentru numeroasele sale programe și activități inclusive care reunesc oamenii diversi în experiențe cu credințe și încurajează rezoluții pașnice pentru provocările complexe ale lumii. Doamna dr. Moon, fondatoare UPF, a spus în discursul său că primul pas către pace este să înțelegem esența lui Dumnezeu și să urmăm voia Lui. Ea a continuat, modul de a rezolva problemele critice ale lumii este prin a deveni adevărați fii și fiice, filiale pentru Dumnezeu, Părintele Ceresc. Moldova a fost reprezentată la summit de o delegație de 8 oameni, printre care 2 membri ai Parlamentului Nova Grigore și Roșca Veronica, de asemenea vizirul Lidia, membru Consiliului Audiovizualului și altele. Pentru provocările complexe ale lumii. Doamna dr. Moon, fondatoare UPF, a spus în discursul său că primul pas către pace este să înțelegem esența lui Dumnezeu și să urmăm voia Lui. Ea a continuat, modul de a rezolva problemele critice ale lumii este prin a deveni adevărați fii și fiice, filiale pentru Dumnezeu, Părintele Ceresc. Moldova a fost reprezentată la summit de o delegație de 8 oameni, printre care 2 membri ai Parlamentului Nova Grigore și Roșca Veronica, de asemenea vizirul Lidia, membru Consiliului Audiovizualului și altele. Prezentatoarea de la știri. Deci, acum, dragi prieteni, dragi oaspeți, frați și surori, deoarece suntem într-o zi de duminică și suntem la serviciul duminical din cadrul Bisericii Unificării, vă dorim foarte mult să aveți astăzi o experiență frumoasă de comunicare și dialog interreligios în cadrul acestui eveniment și vă invit să vă alăturați la rugăciunea de deschidere. Eu voi spune rugăciunea ca să-L invităm pe Părintele Ceresc să fie în mijlocul nostru. Haideți să ne rugăm. Dragul nostru Părinte Ceresc, în această zi de duminică, noi, cei adunați aici, venim să să petrecem timpul aceste următoare 2 ore împreună. Dorim foarte mult să ne simțim ca o familie, pentru că avem același Părinte, Părintele Ceresc. Să ne simțim prieteni, frați și surori și prin intențiile noastre bune, prin gândurile, cuvintele și faptele bune, să ne încărcăm unul pe altul, să primim unul de la altul căldura și dragostea de care atât de mult fiecare din noi are nevoie. Atât de mult fiecare în adâncul inimii visăm la o lume pașnică, armonioasă, ca între noi și cei din jur să nu existe ranchiune, ură, dar să existe căldură, încredere, sinceritate. Mulțumim că avem această posibilitate, mulțumim tuturor celor care au dedicat acest timp să vină și vreau să duc acum această rugăciune cu bucurie, cu recunoștință, în numele Tatălui, Fiului și Sfântului Duh și în numele Părinților adevărați. Amin. Agiu. Vă mulțumesc că v-ați alăturat și în continuare vreau să invit în față echipa noastră, grupul muzical cu care vom cânta 3 cântece. Vă îndemnăm pe voi cei aflați în sală să vă ridicați, știți că așa este mai bine și se cântă mai frumos și mai ușor în picioare decât așezați. Așa că vă invităm să vă ridicați de pe locuri, iar grupa noastră muzicală să iasă în față. Domnul și doamna Taub, Alexandra, dacă este în sală, da? Haideți, veniți în față. Domnul Oleg, o să cântați cu noi astăzi? Nu? Înseamnă că data viitoare vă așteptăm. Can you tell Oleg to put up more
chairs in the back? Da, Oleg, atunci te rugăm foarte mult să ne ajuți să mai punem scaune în spate. Da, dacă vine în față mai sunt locuri. Cine este în spate și nu aveți încă un loc, veniți mai în față. Sunt câteva locuri. Dacă nu, Oleg o să ne ajute cu scaunele. Mulțumim. Also, we have room up here. Da, just said. Okay. Deci primul cântec este La izvorul vieții. Okay, by the spring of life. Primăvara vieții ne chemă, acolo la izvor, cu apa vieții plin, de tine cu iubire te-am slăvit. Acolo printre flori și primele ce vin, de tine cu iubire te-am slăvit. O, Doamne, călăuză fii cu stel de foc și nou, și că arată nouă de umblat. Peste Iordan vom trece fără de păcat în zbor, de drept pământul binecuvântat. Acolo la izvor, cu apa vieții plin, de tine cu iubire te-am slăvit. Acolo printre flori și primele ce vin, de tine cu iubire te-am slăvit. În inimă darul numai tu mi-ai alinat, cu mana tine în cerul s-a nivit. Izvorul vieții o aveam și răul s-a sfârșit, se împlinește visul de cântat. Acolo la izvor, cu apa vieții plin, de tine cu iubire te-am slăvit. Acolo printre flori și primele ce vin, de tine cu iubire te-am slăvit. Acolo la izvor, cu apa vieții plin, de tine cu iubire te-am slăvit. Acolo printre flori și primele ce vin, de tine cu iubire te-am slăvit. De tine cu iubire te-am slăvit. De tine cu iubire te-am slăvit. Mulțumim mult! The number 31. Марш молодежи гармония. Let's wait a moment. Let's wait a moment so the song appears on the screen. Maybe I should do start then? Okay, let's go. Давно не пели на Biserica. Давно не пели. Не могут быть. Let's sing. Let us sing. Let's sing. Let's make a concert Without for words. everybody. Okay, without screen.
Небу взлетай, пламя любви, дар молодых сердец. Верой служить, клятву дади, слышишь, зовет Отец. Долгую тьму и порог свет небес рассеет навек. Сияй, святая земля, в славе нового дня. Смелей поднимай гармонии факел пути навстречу бурным волнам до краев земли. Все зло и грех мы спалим дотла, истине путь открыть, чтобы земля вновь зацвела в лучах святой зари. Время надежды пришло, о, проснись, безжизненный мир. Песня к победе зовет, дети небо вперед. Смелей поднимай гармонии факел в пути навстречу бурным волнам до краев земли. Снова зовет в сердце в грозный бой, отвагой кровь кипит. Мы поведем всех за собой в царство святой любви. Наш путь осветит всегда пять цветов на стяге небес. И побеждая врага, марш греми по земле. Смелей поднимай гармонии факел пути навстречу бурным волнам до краев земли. Смелей поднимай гармонии факел пути навстречу бурным волнам до краев земли. Noi suntem bravi, da? Grație, Sfinte Grădini! Grația-mi umple inima, sufletul meu luminând. Domnul viață nouă ne va da, cu fericire și cânt. Slavă Domnului, bucuroase cânt, Tatălui mulțumim. Viața pentru El ofer zâmbind, vreau să trăiesc slujind. Adevărul de pe s-a aprins, raza speranței vestim. Vremea-n drept privirile în sus, Domnului imnuri cântând. Slavă Domnului, bucuroase cânt, Tatălui mulțumim. Viața pentru El ofer zâmbind, vreau să trăiesc slujind. Sus înalță viața veșnică, cerul atinge din zbor. Fericit sunt fără limită, voia ta o fac cu mult dor. Slavă Domnului, bucuroase cânt, Tatălui mulțumim. Viața pentru El ofer zâmbind, vreau să trăiesc slujind. Voia ta să o fac, voia
inima, prietena ta va înflori. Slavă Domnului, bucură-te, Tatălui mulțumim. Viața pentru El ofer zâmbim, vreau să trăiesc slujind. Slavă Domnului, bucură-te, Tatălui mulțumim. Viața pentru El ofer zâmbim, vreau să trăiesc slujind. Mulțumim mult! Mulțumim mult! Luați loc, vă rog, dragi prieteni. Acum invităm familia Taup să... I think before I speak. Ok, so after the... Yeah, after. Ok. Deci, dragi prieteni, dragi oaspeți, dragi frați și surori, avem în sală un grup de tineri energici, frumoși, inspirați, care au venit în Moldova pentru 3 săptămâni, pentru schimb de experiență. Se numește echipa Special Task Force din europeană. Ei, de fapt, sunt din diferite părți ale lumii și acum îi invităm în față pentru că ei au pregătit pentru astăzi un cadou muzical. Se vor prezenta și își vor spune numele, vârsta și țara din care au venit. Asta cred că se înțelege fără traducere, da? Bine. Okay. Bună dimineața. Mă numesc Eugen, like Eugen. Yeah. Eu sunt din Germania. And yeah, SCF Europe. I'm a second year, so I'm the team leader of the team. Thank you. Would you say your age? 20. I'm 20 years old. Hello, everyone. I'm doing this in English because my Romanian is terrible. Hello, everyone. My name is Michael. I'm from Liechtenstein, a tiny country right between Austria and Switzerland. I'm also half American, as you might hear from my accent. I am 19 years old, and yeah, part of SCF. Salut, mă numesc Bill. Eu sunt din America, New York, and thank you for having us. I'm 18 years old. Yes, thank you. Salut, mă numesc Yasuno. Eu sunt din America, Washington DC. Eu am 19 ani. Salut, mă numesc Mihua. Eu sunt din Republica Dominica. Eu am 18 ani. Encantat de cunoștința. Good morning. My name is Yona. Then eu sunt din Korea, Seoul. Thank you. 21 years old. Thank you so much. We will sing Country Roads. Yeah. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is older than the trees, younger than the mountains.
me home to the place where I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. All my memories gather round her, mindless lady, stranger to blue waters, dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrops in my eyes. Country roads, take me home to the place where I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, na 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 na. I hear her voice in the morning as she calls me. Her radio reminds me of my home far away. And driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Well, yesterday. Country roads, take me home to the place where I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, take me home, country roads. În continuare, înainte de a trece la partea cu discursul, noi vrem să invităm copiii la școala de duminică, doamna profesoară, îi ia ca pe niște puișori frumușel, îi duce, îi învață și apoi ne aduce. Copilașii cu doamna Silvia la școala de duminică. Noi învățăm aici lucruri frumoase, ei învață acolo lucruri frumoase pentru copii. Și înainte de a-l invita persoana care va oferi predica, vă invităm în față pe domnul Taub cu cântecul, încă un cadou muzical pregătit pentru astăzi, o ofrandă, o numim noi. Domnul Taub și Alexandra, poftim, Moldova. Cântecul Moldova, da. Okay, I want to introduce this song briefly. Vreau pe scurt să vă prezint acest cântec. When I first came to Moldova from the United States, people always ask me the same question: when are you going back to the United States? Când abia venisem în Moldova, oamenii mă întrebau constant același lucru: când aveți de gând să vă întoarceți în America? And I think I surprised them by saying, I'm not planning on going back to the United States. This is my home now in Moldova. Și îmi pare că îi miram, îi surprindeam când le spuneam că de fapt nu am de gând să mă duc înapoi, pentru că acum casa mea este aici, în Moldova. And to make the point even more clear, I wrote a song about Moldova. Și așa, ca să clarific lucrurile definitiv, am scris și un cântec despre Moldova. Because you need to have, you need to be proud of your own country where you're from. Pentru că trebuie să ne mândrim cu țara de unde venim, din care suntem. And we've been practicing this for a while. Acest cântec noi deja avem ceva timp de când îl cântăm, îl practicăm. Oh, he's suggesting the tambourine. You want to try that? Okay. Let's try. If it doesn't throw you off. Okay, we'll start over. Here we go. Moldova is the promised land.
Chisinau, well, it sure is grand. It's a city that's filled with sunlight, where your dreams will all turn out right. If you're restless living where you are, hop a plane or take your car to Moldova, 'cause it's a promised land. Chisinau, oh, and it sure is grand. Cross over the river, see the fertile fields below. When you get to Krikova, you know you'll never go from Moldova, 'cause it's a promised land. Chisinau, oh, and it sure is grand. When your heart is saying, move on, young man, get on the road to the promised land. Before you know it, you soon will be there, living easy without a care in Moldova, 'cause it's a promised land. Chisinau, oh, and it sure is grand. Gonna take a trolley car ride, gonna feel all beautiful inside, gonna belt and derlish too, nothing else that I'd rather do. In Moldova, 'cause it's a promised land. Chisinau, oh, and it sure is grand. Moldova, it's a promised land. Chisinau, oh, and it sure is grand. Moldova, it's a promised land. Chisinau, oh, and it sure is grand. Moldova, Moldova, Moldova. Mulțumim mult! Atâta voie bună și energie, da? Mulțumim mult tuturor! În continuare, dacă suntem plini de voie bună și energie, îl invităm în față pe domnul Eduard Taub, care va oferi discursul de astăzi. Vreau să fac o mică introducere a dumnealui. Deci, deja știți că locuiește în Moldova de 2 ani, împreună cu soția cea frumoasă, cu siguranță o va prezenta astăzi dumnealui, o moldoveancă frumoasă de noastră, care l-a adus tocmai aici. Deci, din biografia dumnealui, dumnealui a lucrat, a predat științele naturii în școala publică generală și de 10 ani, dacă nu greșesc, de 2 ani a ieșit la pensie, s-a pensionat și atât după aceasta a hotărât să vină cu traiul în Moldova. Dar până atunci a avut o perioadă de 10 ani în care a lucrat în cadrul Mișcării de Unificare la diferite departamente, după care a predat la școala publică. Și deci haideți călduros să-l invităm pe domnul Tau, va vorbi la tema Unirea religiilor. I'm sweating. Domnul Taub zice, deja mă trec sudorile. Okay, I want to welcome everyone here today. Vreau să vă spun bun venit tuturor astăzi aici. And today my topic is the unification of religions. Tema care am ales-o pentru astăzi este unirea religiilor. So it's always challenging. I speak once a month here. Și este de obicei o provocare. Ies în față să vorbesc o dată pe lună. And it's always hard to think of new things to say. Și este de obicei greu să mă gândesc la noi lucruri, noi subiecte care să le abordez. So I often look for something during the week that kind of starts me thinking.
Și de-a lungul săptămânii de obicei urmăresc lucruri care m-ar pune pe gânduri, mi-ar trezi reflectări. And this topic came about because of a conversation I had with one of my English students. Și această temă mi-a venit atunci când am avut o conversație, o discuție cu unul din elevii mei la engleză. On Tuesday at 6 o'clock, I teach a advanced English class for free. În fiecare marți, la ora 6, predau lecții de engleză gratuit. And instead of using a traditional textbook, I use an autobiography. Și la aceste lecții, în loc să folosesc un manual, așa cum se obișnuiește, folosesc o carte autobiografică. And this is the one that I use. It's called As a Peace-Loving Global Citizen. Iată această carte care se numește ca un cetățean mondial iubitor de pace. And this was written by the founder of our church shortly before he passed away. A fost scrisă de fondatorul bisericii noastre cu puțin timp înainte de a trece în lumea celor drepți. And as we were reading it, this one young lady who's in the class said she believed in God, but she didn't believe in religion. Și iată, fiind la așa o lecție, citind această carte, eleva mea, o tânără, a zis că ea crede în Dumnezeu, dar ea nu crede în careva religie. And I asked her, why not? Și am întrebat-o, de ce? And she said that she felt God's love and presence in nature, but didn't feel His love and presence with religious people. Și ea mi-a spus că ea simtea dragostea și prezența lui Dumnezeu în mijlocul naturii, dar ea nu simte dragostea și prezența lui Dumnezeu alături de oamenii religioși. And this is a common problem actually in the world. Și de fapt aceasta este o problemă răspândită în toată lumea. And who we call Saint Paul, in one of his letters to the Corinthians, he addresses this problem. Și Sfântul Pavel sau Apostolul Pavel în una din scrisorile lui către Corinteni abordează această temă, acest subiect. You can just read it. Deci în epistola 1 către Corinteni. Chiar dacă aș vorbi în limbi omenești și îngerești și n-aș avea dragoste, sunt o aramă sunătoare sau un chimval zângănitor. Și chiar dacă aș avea darul prorociei și aș cunoaște toate tainele și toată știința, chiar dacă aș avea toată credința, așa încât să mut și munții, și n-aș avea dragoste, nu sunt nimic. Și chiar dacă mi-aș împărți toată averea pentru hrana săracilor, chiar dacă mi-aș da trupul să fie ars și n-aș avea dragoste, nu-mi folosește la nimic. Okay, so St. Paul is noting this problem that religious people do all of these external things, but often without love. Deci, de fapt, Apostolul Pavel, Sfântul Pavel aici vorbește despre faptul că oamenii religioși pot face toate aceste lucruri exterior, dar deseori se întâmplă să o facă fără dragoste. And this is true not only with Christian people, but people really of all religions. Și acest lucru este adevărat sau se referă nu doar la creștini, dar la oameni din orice religie. And this shows itself in an attitude that we call exclusivity. And I don't know if do you know what that means? Okay. Și aceasta, în ce se manifestă asta? Se manifestă într-un fenomen pe care noi îl numim exclusivism. And basically exclusivity means my religion is the only true religion. Ce înseamnă acest exclusivism? Înseamnă că religia mea este unica, adevărată sau corectă. My religion is the best religion. Religia mea este cea mai bună. My religion has the best scripture. În religia mea este cea mai bună scriptură. My religion has the best prophets. În religia mea sunt cei mai buni proroci, profeți. And finally, if you don't believe in my religion, you're going to hell. Și în cele din urmă, dacă nu vei crede în religia mea, vei merge în iad. And I have a little story about this. Și vreau să vă povestesc o mică întâmplare despre asta.
When I was a freshman in college, I didn't have any religious faith. Când abia intrasem la colegiu să învăț, încă nu aveam vreo credință aparte. And one day I was walking across our campus from my dorm to my first class. Și mergeam într-o zi de la cămin în sala unde trebuiau să fie ore, în clădirea unde trebuiau să fie ore. And one young man came right up to me, blocked my path and stood right in front of me. Și un tânăr a ieșit în cale și chiar în fața mea s-a pus și m-a oprit din drum. And he said, "Are you saved?" Și m-a întrebat, tu ești salvat? And I thought he was like with some bank or something like that. And I said, "Well, I do have a savings account." Și eu credeam că el e de la vreo bancă, ceva cu asigurările. Și am zis, da, eu am ceva pe cont, da, ceva acolo strâns pe cont. And he kind of shook his head like this. He says, "No, are you saved?" Și el a zis, nu, dar tu ești salvat. And I replied to him, I really should put more money into that account. I really don't have so much there. Și la care eu am spus, da, îmi pare că totuși sunt cam puțini bani pe contul acela, chiar trebuie să mai pun niște bani. And he said, "Are you saved?" Și el așa a oftat greu și m-a întrebat încă o dată, tu ești salvat? And I said, "Okay, I'll get to it right away. I'll go to the bank right after class." Și eu i-am promis, chiar după ore, îndată, mă duc și pun bani pe cont. And he just kind of, he really shook his head. He walked away from me and he looked back at me and said, "You're going to hell." Și el s-a dus de la mine dezamăgit, s-a uitat în urmă și a zis, ai să mergi în iad. So he was a Christian. I didn't realize he was a Christian. He's trying to witness to me, but I didn't feel a lot of love from him. De fapt, ce s-a întâmplat? El era un creștin, un tânăr care vroia să mă mărturisească, dar eu nu simțeam dragoste, multă dragoste de la el. So the question is, how do we break down this barrier of exclusivity in order to show more love as religious people? Și întrebarea este cum să înlăturăm aceste ziduri, aceste bariere ale exclusivismului și să arătăm mai multă dragoste. The answer that our church movement has come up with is interfaith relations. Răspunsul la care a ajuns mișcarea noastră este crearea relațiilor între credințe. This means going beyond the feeling that our religion is exclusive to appreciating all religions. Asta înseamnă să ne ridicăm deasupra acestor hotare, acestei atitudini că religia mea este una exclusivă și să învățăm a aprecia alte credințe. Okay, let me give you some examples. Să vă dau niște exemple. The first one is our interfaith seminary in the United States. Primul exemplu este seminarul interreligios din Statele Unite. I was a student there from 1980 until 1982. Am învățat acolo din 1980 până în 82. And in this school, which is very unique, we studied all of the world's religions. Și în această instituție care este destul de unicală, am studiat toate religiile lumii. This was one of our textbooks that we use called The World's Religions. Iată, acesta era unul dintre manualele pe care noi le foloseam, care se numește Religiile lumii. And I met this writer, Houston Smith. He would come occasionally to speak with us. Și eu am avut ocazia să mă întâlnesc cu autorul cărții, pentru că venea din când în când și ne vorbea. And what was unique is that the professors were not members of our own religious faith. Și ce este unical în această instituție, profesorii nu sunt membri ai credinței din care facem noi parte.
I was taught philosophy by a Catholic priest. Pentru că, de exemplu, filozofia mie mi-a predat-o un preot catolic. I was taught about the Old Testament by a Jewish rabbi. Despre Vechiul Testament am învățat de la un ravin iudeu. I was taught about Buddhism, Confucianism, and Taoism by a Chinese De professor. exemplu, budismul, daosismul și confucianismul ne l-a predat un profesor chinez. I was taught about a Christian history by a Greek Orthodox professor. De exemplu, istoria creștinismului ne-a predat un profesor grec creștin, ortodox. For 1 year, he tried to convince us that the center of Christianity was not Rome, but Constantinople, but Istanbul. Deci, timp de un an de zile, el a încercat să ne convingă că centrul creștinismului se află nu în Roma, dar în Istanbul și în Constantinopol. And so this experience of working with these various professors and teachers, and also studying the world's religions, helped me to appreciate that all religion has something to teach us. Și iată, această experiență cu profesori din diferite credințe și studiul diferitor religii m-a ajutat să înțeleg că din fiecare religie putem învăța ceva. Another example that I was involved with was called the Assembly of the World Religions, which took place in New Jersey in 1985. O altă experiență a fost Asambleia Generală a Religiilor, la care am participat în 1985. And I was one of the people that was asked to find a guest to go to this Assembly of the World Religions. Și eu am fost invitat să invit pe cineva un oaspete cu care să mergem la această Asambleie a Religiilor. And I found one Presbyterian pastor from where I was living in Indianapolis, Indiana. Eu locuiam în Indianapolis, în Indiana, și am găsit un pastor presbiterian. And he had the biggest Presbyterian church in the city. În acel oraș, el avea cea mai mare congregație presbiteriană. And in the United States, the Presbyterian Church and the Episcopal Church, they're the two wealthiest churches. În Statele Unite, Biserica Presbiteriană și Biserica Episcopală sunt cele mai înstărite, cele mai înstărite. So his church was very wealthy, and he was very important. A lot of intellectual people attended his church. Și biserica acestui preot la fel era foarte înstărită și foarte mulți oameni cu poziție serioasă mergeau la acea biserică. And he was very proud to go to this assembly of world religions. He brought his Presbyterian robe, and his little, his collar and whatever. Așa că dumnealui era foarte mândru să meargă la această Asambleie Generală a Religiilor. A îmbrăcat haina tradițională care o îmbracă în biserică și cu mândrie a mers. And he told me an interesting story when he got back. Și la întoarcere mi-a povestit o experiență interesantă care a avut-o. He said he was at a round table. They were having a discussion, all these representatives from the world's religions. Deci la o masă ședea cu alți reprezentanți ai religiei, diverselor religii din lume și discutau, aveau o discuție. And everyone was introducing themselves. This is a Baha'i person, and this is a Hindu, and this is a Jain, and this is a Sikh, and this is a Buddhist, and so forth. Și pe rând se prezentau, iată, acela era din Bahai, acela era din Jainism, acela era din Sikh, mai scurt, diferite religii, toți se prezentau pe rând. And it got to himself, and he's in his robe, and și iată, l-a ajuns rândul pe dumnealui. El era în haina aceasta tradițională îmbrăcată. And he said, I am a Presbyterian. Iată, dumnealui a zis, eu, așa plin de importanță, sunt presbiterian. And everyone looked at him, and they said, what is a Presbyterian? Toți cei de la masă s-au uitat la el și l-au întrebat, dar ce e asta presbiterian?
And what he told me, he says, it just made him so humble, and where he was no longer exclusive, thinking he's the best. Și el mi-a zis că asta l-a făcut să se simtă foarte smerit, foarte umil, pentru că a înțeles că nu mai era acest sentiment de exclusivitate, că iată, eu sunt ceva exclusiv, presbiterian. Right. Another example was a conference that we called the Interdenominational Conferences for Clergy. O altă experiență care am avut-o a fost la conferința interconfesională pentru lideri religioși. And this was mostly for Christian pastors. Era organizată mai cu seamă pentru pastori creștini. And it ran from 1985 until 1990. Și s-a desfășurat din 1985 până în 1990. And what we did is that we invited pastors from especially the United States to go to Japan and Korea to experience the teachings of our movement, which is called the Divine Principle. Și în cadrul acestei activități noi invitam pastori creștini din Statele Unite să meargă în Coreea și în Japonia și să facă cunoștință cu învățătura bisericii noastre care se numește Principiul Divin. And one of the main points that we were trying to get across to these pastors, we said it again and again and again, is that Jesus is not God. Și un lucru care îl încercam de fiecare dată să-l explicăm, să-l transmitem acestor pastori din nou și din nou, era că Isus nu este Dumnezeu. You can understand that if you believe that your teacher or your prophet is God, then no one else is God. That you must have the best. It brings about this feeling of exclusivity to feel that this person is God. De ce? Deoarece atunci când în religia mea prorocul, profetul meu sau fondatorul meu este Dumnezeu, eu îl consider Dumnezeu, ce înseamnă Dumnezeu? Este cel mai bun, este cel mai drept, așa? Și de aici se naște acest sentiment de exclusivitate, exclusivism. And so I wanted to show you a picture that we have at our home, Svetlana and I, where we live. Și iată, vreau să vă arăt această icoană, o avem la noi acasă, acolo unde locuim cu doamna Svetlana. Sorry for the tape hanging down there. Ce tare se vede acolo pelicula. This is our favorite picture of Jesus that we have in our room. Aceasta este imaginea preferată a noastră cu Isus pe care o avem în odaia noastră. And what I want to point out about this is that it doesn't have a halo. It's not in gold, silver trim. We don't kiss it every day. This represents Jesus as a man. Deci, de ce ne place această imagine? Pentru că îl reprezintă pe Isus ca om și nu are acea aură sau tot el înconjurat doar aurit tot sau ceva așa. Îl reprezintă pe Isus ca om. Și noi nu o pupăm în fiecare zi. And it's very important that we present Jesus in this way so as not to be exclusive and cut off from other religions. Și acest moment este important ca să înțelegem acest lucru și să nu ne tăiem orice relație cu alte credințe din cauza exclusivismului. Another program that we did was called the Middle East Peace Initiative. Un alt program pe care l-am organizat este inițiativa de pace din Orientul Mijlociu, așa se numește. And this ran from 2003 to 2010. Care s-a desfășurat din 2003 până în 2010. And what we did is we invited Christians, Muslims and Jews to travel together to the Holy Land of Israel. În cadrul acestei inițiative noi invitam musulmani, creștini și iudei împreună să meargă la Pământul Sfânt, să călătorească în Pământul Sfânt. And we held a series of programs and seminars there, and the main message that we tried to give is, in the United States, Christians, Muslims and Jews get along with each other very well.
și acolo, ajungând în Israel, noi erau organizate diferite programe, seminarie, prin care, de fapt, încercam să aducem un mesaj tuturor, să înțeleagă că în Statele Unite, creștinii, iudeii și musulmanii se împacă de minune, comunică de minune unul cu altul. And if it can happen in one country, it can happen in other countries. Și dacă asta se poate de realizat, se poate întâmpla într-o țară, înseamnă că se poate întâmpla în oricare altă țară. And so together we visited mosques in Jordan. Așa că împreună în Iordan vizitam moschee. We visited synagogues and churches in Israel. În Israel vizitam sinagogi și biserici. And we even visited the area called Gaza, the Gaza Și chiar Strip. mergeam în Gaza să vizităm acea fâșie. And it was interesting for me to go into Gaza because the first time in my life I had ever gone into a war zone. Pentru mine, de exemplu, era foarte interesantă această experiență să mergem în Gaza, pentru că prima dată în viață mergeam într-o zonă unde este război, unde era război. And to see bullet holes and cannon holes in buildings and buildings destroyed and a lot of military there, it was it impressed everyone about the importance of this interfaith work that we're trying to do. Și era foarte impresionant pentru mine să văd acele găuri de la bombele aruncate, clădiri distruse sau găuri în pereți de la arme, soldați, foarte mulți militari peste tot. Deci pentru toți, de fapt, era foarte impresionant și să înțeleagă despre importanța acestor relații interconfesionale. A ruined economy and a ruined city is what happens when we don't do interfaith. Adică atunci când nu comunicăm, credințele nu comunică între ele, ce se întâmplă? Economie ruinată, orașe ruinate. Okay, another example I want to highlight are some activities that I did with my wife in Detroit. O altă activitate pe care vreau să vă povestesc este ceea ce făceam cu soția în Detroit. This is from 2009 to 2017. Din 2009 până în 2017. And one of the things that we did is that we got associated with other interfaith organizations. Ce făceam noi? Noi stabileam colaboram cu alte organizații, cu alte confesiuni. Detroit is actually famous in the United States because it was one of the first cities to establish interfaith programs. De fapt, Detroit este vestit prin aceasta în Statele Unite, fiind unul dintre primele state în care a fost stabilită această colaborare interconfesională. And the reason for that is that a lot of Muslim and Arab people moved to Detroit to work in the automobile industry. Cauza este că mulți arabi și mulți musulmani și mulți Arab and Arab and Arabic Muslim. Și musulmani și arabi au venit cu traiul, au trecut cu traiul în Detroit pentru a se angaja și a lucra în industria de producere a automobilelor. And Detroit has the largest Arab population of anywhere in the world outside of the Middle East. Și în afară de Orientul Mijlociu, Detroit este locul în care sunt cei mai mulți, este cel mai populat de către arabi din lume. În afară, desigur, de țara de unde vin ei. So two organizations that we worked with, one was called Common Word Alliance. Și noi, o organizație cu care noi lucram era Alianța Lumii Unite. And this was started by a Muslim from Bosnia. A fost fondată, înființată de către un musulman din Bosnia. And we used to sing together at all of his events. Și domnul Taub cu soția cântau la fiecare eveniment organizat de domn. Another group was called Dion. It's a Detroit Interfaith Organization Network. Și o altă organizație cu care colaboram, iată așa se numește, deci rețeaua interconfesională din Detroit. And this was established by a Jewish rabbi. Care a fost înființată de un ravin iudeu. We met her in an interesting way. We were at an event where she was present. We didn't know her.
Deci am făcut cunoștință într-un mod interesant cu dumneavoastră. Eram la un eveniment la care și dumneavoastră era prezentă, nu o cunoșteam. And Svetlana happened to sit right across from her at a table. Și așa s-a întâmplat că doamna Svetlana ședea față în față cu acea doamnă la aceeași masă. And she learned that Svetlana was from the former Soviet Union. Și doamna a aflat că doamna Svetlana era din fosta Uniune Sovietică. And then they started talking Russian with each other. Și au început a vorbi în rusă una cu alta. She had studied in the United States Russian because she was planning on being a spy for the what's called the CIA, the Central Intelligence Agency. Ea cunoștea rusa deoarece, trăind în Statele Unite, a studiat rusa ca să devină spion în cadrul serviciului secret din Statele Unite. So she didn't become a spy, she became a rabbi. În loc să devină spion, a devenit ravin până But la she urmă. became ultimately a very good friend of ours. Și până la urmă ne-am împrietenit foarte mult. The other experience that we had in Detroit was visiting black churches. O altă experiență care am avut-o în Detroit este să mergem în vizită la bisericile unde mergeau oamenii de culoare. Now I wish you could have this experience in Moldova. Și eu vă doresc tare să puteți avea așa o experiență în Moldova. Because black people are the most enthusiastic spiritual people that you'll ever meet. Pentru că oamenii de culoare sunt cei mai entuziasmați, oameni de credință pe care îi puteți întâlni. And in almost every black church, you'll have someone, stand up and they'll start speaking in tongues, or they'll start prophesying, or start running around the church screaming, and it's just so interesting. Pentru că aproape în orice biserică unde merg oamenii de culoare, va fi cineva care va sări de pe scaun și va începe a vorbi în limbi și a profeți sau a alerga în jurul bisericii și a striga. E foarte interesant. I had one experience that I want to share with you. Eu am avut așa o experiență care vreau să vă împărtășesc. We were at this one black church. It was the church of one of my students. Și iată, eram odată la o biserică cu oameni de culoare, unde mergea un elev de-al meu. And it was packed. It was like a Sunday night. It was a lot of people. Erau mulți oameni, era duminică seara. And we sat in the back. Noi eram în spate. And all of a sudden, this one gentleman, he was one of the speakers, and he started, pointing at people like this. Și la un moment dat, unul dintre vorbitori, că era printre cei care au vorbit, s-a ridicat și a început să arate la oameni. And he would say, he would like think for a minute. He says, God is telling me that you're having a problem with your job and your finances right now. Și el arăta și spunea, se gândea puțin și apoi spunea, Dumnezeu îmi spune că tu acum ai ceva problemă cu lucru, cu serviciul. And the person would go, yes, yes. Și omul reacționa așa respectiv. And you're having a problem with some relationship in your home with someone who's younger than you, aren't you? Dar tu ai o problemă cu cineva de la tine de acasă care e mai tânăr ca tine, e adevărat? And the person said, yes, it's true. Da, e adevărat. And then, so he was like pointing to people in the front. And then all of a sudden, he just stopped doing that and he walked all the way towards the back of the church. Și iată așa a făcut, a arătat la mai mulți oameni, la un moment dat s-a oprit pe neașteptate și a mers drept în spatele sălii. And I kind of knew what was going to happen next. Și eu mi-am dat seama ce o să urmeze. And he pointed at me. A arătat la mine, la domnul Tab. And he said, stand up. Și a zis, ridică-te. So I stood up. M-am ridicat. He says, God has just told me that you're having, are you a businessman? Și el mi-a întrebat, tu ești un om de afaceri? And I said, no, I'm not a businessman. Nu sunt de afaceri. He says, well, I'm getting some image that you need to go to Florida. Dar el a zis, iată, Dumnezeu îmi spune că tu trebuie să mergi în Florida. Florida is on the other side of the country from Michigan. Dar Florida este pe partea cealaltă a țării, de Michigan. And then he said, and I didn't respond to that. He said, I'm getting an image of a son. Are you having some problem with your son? Și
Și eu n-am reacționat la asta, la care el a continuat. A zis, iată, eu văd niște imagini că tu ai ceva probleme cu un fecior. Tu ai probleme cu un fecior. And I said, well, I do, yes, I have a son. Și eu am zis, da, eu am un fiu. Where does your son live? Unde trăiește fiul tău, feciorul tău? And I said, Florida. În Florida. And the whole audience goes, Și toți cei în sală așa au... says, you need to get in touch with your son in Florida. Și el a zis, trebuie să comunici, să ia legătura cu fiul tău din Florida. Anyway, that's another story. Asta deja e altă istorie. Okay. Anyway, isn't that interesting though? This happens all the time in these black churches. Nu vă pare interesant asta? Deci așa ceva se întâmplă permanent în bisericile unde merg oamenii de culoare. Okay, another program that we started was called the Religious Youth Service. Un alt program pe care l-am inițiat a fost Serviciul religios al tinerilor. And this ran from 1985 until 2016. Care s-a desfășurat între 1985 și 2016. We invited young people of different religions to do a service project together in a developing country. Deci noi invitam tineri din diferite religii să împreună să realizeze un proiect de slujire într-o țară în curs de dezvoltare. The idea being that the people of different religions will get to know and appreciate each other if they work together. Și ideea era că lucrând împreună, tinerii din diferite religii vor învăța să se aprecieze reciproc. So they got lectures on different religions from professors who would come and visit them. Deci în acest program sunt invitați profesori din diferite religii care vin și le predau tinerilor. They would visit different houses of worship during their experience. La fel, în cadrul programului ei merg în vizite la diferite temple, diferite biserici. And what happened is that they started to form deep bonds of love through working and living together. Și plus la toate acestea, lucrând și trăind împreună, ei încep să creeze aceste legături de iubire. The final project that I wanted to mention is called World Scripture. Și ultimul proiect pe care vreau să-l menționez se numește Scriptura Mondială. And this was developed by our church with scholars from all of the world's religions. Aceasta este o inițiativă, un proiect inițiat de biserica noastră cu participarea savanților din diferite religii, din toată lumea. And the way it's organized by theme, by religious theme. Această carte deci materialul este aranjat după teme, după subiecte. So for example, I just opened it randomly. The theme here is life after death and the spirit world. De exemplu, la întâmplare am deschis cartea la tema viața după moarte și lumea spirituală. And then here's a reading from the Kudaka Patha in Buddhism. De exemplu, iată un verset din cartea din budism și ne l-a spus deja. And next one from the Bhagavad Gita of Hinduism. Sau din hinduism, Bhagavad Gita. And the book of Hebrews in the New Testament. Cartea către evrei din Noul Testament. And the Doctrine and Covenants from the Latter-day Saints. Din cartea Sfinților din ultimele zile, din zile din urmă. And so when reading this or when looking at this, you start to understand that all faiths share a lot of beliefs and understanding about life in common. Și de fapt, știind aceasta și văzând aceasta, noi începem să ne dăm seama că majoritatea sau multe religii împărtășesc aceleași teme, aceleași lucruri, sunt comune. And this is actually used in many universities in the United States that teach world religions. Și de fapt în multe universități din Statele Unite unde se predau religiile lumii este folosită această carte ca manual. Okay, what is my conclusion? Deci care este concluzia mea? Religions need to focus less on who's right and more on who's got the most love.
religiile trebuie mai puțin să se concentreze asupra faptului cine este drept și mai mult să se concentreze, mai multă atenție să atragă faptului cine are mai multă iubire, cea mai multă iubire. The purpose of religion is to teach people how to love others. Pentru că scopul religiilor este să învețe oamenii a iubi pe alții, cum să iubească pe ceilalți. And I'm sure that's why our volunteers are here for several weeks to learn how to love this small nation of Moldova. Și sunt sigur că pentru aceasta au venit tinerii care astăzi ați văzut, au venit în această țară pe câteva săptămâni ca să învețe a iubi această țară mică, Moldova. Religions need to work together in order to build what we call one family under God. Religiile trebuie să lucreze împreună ca să construiască, să creeze ceea ce numim noi o familie în centru cu Dumnezeu. That's our goal. That's the kind of world that we want to live in. Acesta este scopul nostru, aceasta este lumea în care am vrea cu toții să trăim. Where we can treat one another as family, as brothers and sisters. Unde am putea să ne tratăm unul pe altul ca frați și surori. And so, that was my conclusion. So now I want to shift from the sermon to the awards presentations. Asta a fost concluzia discursului de astăzi. Și acum vreau să trecem de la predică la înmânarea premiului pentru astăzi. Okay, now Claudia was here. Doamna She Claudia has era disappeared. și nu mai este aici. Ok. Vitaly will look for her. Play some music in the background. O muzică plăcută, da, se aude pe fundal. Okay, we got to wait then. Deci cu asta mai așteptăm puțin. Trecem la Next then următorul. we'll call on our student of the month. Vom invita în față studenta lunii sau învingătoarea lunii februarie. Once a month, each time I speak, I give a $100 prize to a student in Chișinău. O dată pe lună, când este rândul meu să vorbesc duminica, are loc, eu ofer acest premiu de $100 unui student din Chișinău. And this student has written an essay about why I want to study English. Și acest student este ales pe baza eseului pe care l-a scris de ce vreau să studiez engleza. And they emailed it to me, I graded it, and each month I choose someone to receive this prize. Deci mai mulți participanți scriu esee, mi le expediază pe adresa, pe poșta electronică și eu selectez, aleg un învingătorul în fiecare lună. And this month's award winner is Beatricia. Și învingătoarea în luna aceasta, februarie, se numește Beatrice. Beatricia. I was telling my wife, Beatrice won the award. And she goes, there is no Beatrice in Moldova. Și eu îi ziceam, soția ta Beatrice a luat premiul, dar ea zice, în Moldova nu este așa nume, Beatrice. Beatrice. Beatrice este numele. That's more beautiful. Îmi sună mai frumos. And so she's here today. She's going to get a prize of $100, and she's going to read her essay in English that she wrote to me earlier. De $100. Deci o invităm pe Beatrice să citească eseul pe care l-a scris în engleză. Sunt Beatrice și acesta este eseul. English is the language of international communication, the essence of business, diplomacy, science and tourism, as well as the widespread language across the media and the internet. So learning it is important for socializing, entertainment and even work. Although English may not be the most spoken language around the world, knowing it opens many doors
towards a bright future, increasing the chances of getting a good job abroad. A lot of the world's top movies, books, and music are produced in English, hence allowing us to have a broader worldview, a better cultural understanding, and greater power of expressing ourselves. At the end of the day, while it might be a pain sometimes, learning a new language is always fun. So I always, it's interesting, I always tell people when they come, bring a copy of your speech. Eu de fiecare dată le spun tinerilor, oamenilor care vin, adu te rog o copie a discursului. Now I've learned bringing a copy is a 20th century concept. Și mi-am dat seama în cele din urmă că să aduci o copie a discursului face parte din secolul 20. In the 21st century, you just bring your phone. Pentru că în secolul 21 vii cu smartphone-ul. Okay, there you go. Deci premiul pentru Beatrice, felicitări Beatrice. Okay, next. Următorul. We have Sister Claudia. O avem în comunitatea noastră pe sora noastră în vârstă, doamna Claudia. Okay, come on up, Claudia. Now, Claudia, several weeks ago, I was speaking, and she was going like this, you know. And I asked, well, why are you going like this? And someone said she can't hear you. Cu câteva săptămâni în urmă vorbeam cu doamna Claudia, la care dumneavoastră, ascultându-mă, punea mâna la ureche permanent. Și eu am întrebat-o, de ce pui mâna la ureche? Și am înțeles că ea nu aude. And it turns out that her hearing aid, she wears a hearing aid, was no longer working. Și am aflat așa că aparatul auditiv nu mai funcționează. And she needs a new hearing aid. Și are nevoie de un aparat nou auditiv. And these things are expensive. Aceste lucruri sunt costisitoare, așa aparate. So I told her, I said, I want to try to raise the money within our church community to get her a new hearing aid. Și i-am zis că vreau să inițiez colectarea donațiilor pentru dumneavoastră ca să-și poată procura așa aparat nou. So it turns out she went for an initial appointment and she was given a rough estimate of 3,000 lei is what she needs. Ea a mers la un control și s-a spus că are nevoie de aproximativ 3.000 de lei pentru așa un aparat. And I promised 1,000 lei of that. Eu am promis că 1.000 din aceste 3.000 le ofer eu. And so if anyone else would like to donate so that she can get a new hearing aid, here's what I'm going to do. Deci dacă cineva din cei prezenți la fel dorește să se alăture, să doneze pentru ca doamna Claudia să poată procura acest aparat. When we do our tithes and offering, you will put your normal tithe into the box that's for the church. Deci când va fi timpul donațiilor, știți că după asta este timpul donațiilor. De obicei zeciala noastră noi o punem în cutie pentru donații. And if you want to give anything extra to Claudia, then put it on this chair. Și dacă doriți să oferiți o donație în afară de zecială pentru doamna Claudia, o puteți pune pe acest scaun. Yeah, and you haven't. Her appointment is on Friday. She has to pay the full amount on that day. Deci data la care trebuie să achite deja costul întreg este vineri, până vineri. I will collect it after today, and I will give her the money directly. Deci după ziua de astăzi voi aduna toată această sumă și o voi oferi doamnei Claudia. So Claudia, here's your. Deci doamna Claudia, here's your first 1,000 aceasta este in here. prima sumă de 1.000 de lei. Să spun, eu tare de mult cu dânsul, cu voi am crescut în grădina asta, la voi. Chiar vă mulțumesc pentru tot. Mulțumim! Fiți sănătoasă, doamna Claudia! Care o fost de mui, care mă știu, cam puțin care mă știu. Da?
în grădina asta voastră, în toată ziua, în toată duminica vin. Mă aștept nu știu cum ca să vii, duminica să vin aici. Și vă mulțumesc, nici nu m-am gândit la așa pădare, ca ne știu, la așa bunătate. Vă mulțumesc din tot sufletul. Multă sănătate, doamna Claudia. All right, the final award is what I call my dental award. Și ultimul premiu este premiul pentru dentist, așa îl numesc eu. And this came about when I first visited Moldova and I would talk to people. I noticed that many of them had these gold and silver teeth, in their mouth. Și asta, cum s-a născut acest proiect? Când prima dată am venit în Moldova, vorbind cu oamenii, am observat că mulți aveau dinți metalici, galbeni sau albi metalici. And I asked them, why do you have so much, metal in your mouth? Și am întrebat, de ce aveți în gură așa de mult metal, dinți de metal? And they said to me, well, we never had money, we never had time, we never got into the discipline of really cleaning our teeth and going to a dentist. La care oamenii cel mai des au spus că n-am avut nici bani, nici timp destul și nici disciplină destulă ca să mergem regulat la un control medical și să îngrijim de dinți. So I decided to start a dental hygiene award. Așa că am început să ofer acest premiu pentru acest donație, microgrant pentru igiena cavității bucale. And anyone can apply for this, even our guests. Oricine poate participa, și tinerii care sunt veniți și oaspeții, oricine poate participa în acest proiect. What you have to do in order to earn it's 500 lei. Deci suma este de 500 de lei, suma oferită. So a good teeth cleaning should cost between 300 and 500 lei. De fapt, o curățire a dinților bună costă între 3 și 500 de lei. And in order to earn this, you have to do some volunteer work here at the church. Pentru a beneficia de acest grant mic, este nevoie să oferiți voluntar eforturi de curățire, de curățenie sau slujire aici, la biserică. And there's a sign-up sheet in the hallway there. Then you would contact Reverend Sabina and arrange for some time. It's a 3-hour minimum requirement. Deci, în primul rând, este lista la intrare pe tabla de anunțuri unde puteți să vă înscrieți, după care să mă contactați și să ne înțelegem ziua, ora la care puteți veni și oferi 3 ore de slujire, de serviciu, curățenie sau altceva. And our award winner for this month is Alina. Pentru luna aceasta, învingătoarea sau persoana care va primi acest premiu este Alina. And we are looking for Alina right now. Și noi acum o căutăm pe Alina, ea vine, da? Vine. And she's got a 2-year-old boy. Are un băiețel de 2 ani. And she spends the Sunday service chasing after him, indoor, outdoor, upstairs, downstairs. Și de obicei, duminica, ocupația ei de bază este să alerge după băiețelul ei de 2 ani, înăuntru, în afară, so she pe could scări, be anywhere in the city of Chișinău right Așa now. că ea poate fi oriunde în orașul Chișinău acum. Iată, de fapt, este but aici. she is right here. Este Alina. chiar aici. Alina? Don't let him down because then we won't see you again for a while. Alina, nu-l lăsa jos, că iar dispari și tu alergând după dânsul. This is your 500 lei Aceștia sunt 500 for de lei your dental work. pentru stomatolog. Thank you for your service to the community. Pentru serviciul care îl oferi în comunitatea noastră. Mulțumim. Felicitări. Okay, so this is why I have come to Moldova. I'm here to help. I'm here to support. I'm here to do whatever I can to help this nation. Aceste este țara mea. Iată de ce am venit aici în Moldova, ca să ajut, să susțin, să sprijin cu tot ce pot, tot ce îmi stă în puteri. Mulțumim mult, domnul Taub.
Dragi prieteni, oaspeți, frați și surori, acum avem câteva minute la dispoziție pentru reflectare asupra celor auzite astăzi și văzute în meditație, rugăciune, ofranda, la fel puteți să o oferiți acum, să o aduceți acum. Mulțumim! Vă rog să vă alăturați la rugăciune. Noi încheiem ofranda cu rugăciune, ca ea să fie primită. Dragul nostru Părinte Ceresc, toți cei aflați în sală, cu sinceritate și dorința de a contribui pentru binele țării noastre, pentru binele celor din jur, pentru voia, realizarea voii cerești pe pământ, vrem să aducem acum aceste donații oferite, aceste zeciuieli, vă rugăm să le primiți, ne rugăm să fie primită și să fie folosită pentru un scop mai înalt, pentru binele comun. Și vreau să aduc acum această rugăciune împreună cu toți cei prezenți, cu toți cei care au făcut aceste donații, și bănești, și de inimă, în numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și în numele Părinților adevărați. Amin. Aciu. Mulțumim mult! În continuare vom vedea repejor raportul săptămânal. Adică după predică, după donații, urmează o revizuire a activităților din ultimele 7 zile. Să vedem ce am reușit noi să facem în ultimele zile pentru un scop mai înalt. Deci de pe 16 până pe 23 februarie sunt activitățile săptămânale care se desfășoară în această clădire, începând chiar de duminică, chiar de astăzi. Deci duminică, luni și marți, la ora 4 și la ora 6, se desfășoară lecțiile de limbă engleză. Aceasta este o altă activitate, o altă inițiativă și proiect realizat de către domnul Taub. Dumnealui fiind și pedagog și american, oferă aceste lecții gratuite și calitative, așa că în aceste zile, la aceste ore, sunteți bineveniți la studierea limbii engleze.
O altă activitate pe parcursul săptămânii sunt lecțiile de Principiul Divin. Principiul Divin este învățătura de bază a Bisericii Unificării. Este o învățătură foarte interesantă, care are elemente de știință și religie. Nu este doar religie, dar ține de viața noastră de zi cu zi. Este pentru oamenii din secolul 21. Așa că vă invităm în aceste zile, luni, marți, joi, între 3 și 5, la lecțiile de Principiul Divin. Săptămâna trecută, marți, pe 18 seara, târziu ori, a venit în Moldova, a sosit în Moldova echipa STF și vedeți, acestea sunt poze de la aeroport, erau foarte obosiți după mai multe zile de călătorie din Coreea, direct au venit de la summitul 2020, despre care astăzi am văzut un video, și a doua zi, imediat, deja ne-am apucat de planificat și de activitate. Bun venit tinerilor noștri! Da, bun venit! Și alte activități de-a lungul săptămânii, deci sâmbătă și ieri și în fiecare sâmbătă, între ora 2 și 5, aveți posibilitatea să participați la serviciul comunitar, la slujirea în comunitate, aici, în cadrul acestei clădiri, în curte și în afara curții, să facem ordine, așa ca să fie plăcut pentru oamenii care trec pe alături, oamenii care se odihnesc în curtea noastră, și noi duminica când venim aici și duminica și luni, la orice activitate, să fie curat și plăcut. Pentru aceasta avem o echipă întreagă care întreține această ordine, dar este loc și pentru dumneavoastră, dacă doriți, așa că vă invităm să vă alăturați. La fel, sâmbătă, o altă activitate este clubul de discuții. Seara, de la 5:30 până la 8, se desfășoară Clubul Amatorilor de Discuții. Este moderat de către domnul Eugen Gorceac. Aveți posibilitatea să sugerați teme, să alegeți teme, să votați, dacă vă alăturați la acest grup. Și avem și discuții și vizionăm filme interesante, diferite. Deci totul este la sugestia și alegerea noastră. Asta e. Vedeți, ieri am avut un grup mare și discuții foarte interesante. O altă activitate este serviciul duminical, adică așa ca astăzi, în fiecare duminică, la ora 11, ușile sunt deschise, vă așteptăm ca să aveți parte de experiență frumoasă, de comunicare și unul cu altul și cu Părintele Ceresc. Și timp în reflectare și meditație. La fel, paralel cu noi își desfășoară activitatea școala duminicală, adică copiii noștri au programul lor. Noi spuneam că noi învățăm lucruri frumoase aici, ei învață lucruri frumoase acolo, cu conducătorul, cu profesorul în școlii de duminică, cu doamna Silvia Colupaev. Iarăși este deschis pentru toți doritorii. Și anunțuri, am ajuns la anunțuri. Următorul serviciu duminical va fi cu doamna Sabina Nadejdin. Deci noi în fiecare duminică avem diferiți vorbitori. Pe rând, avem mai mulți vorbitori, toți diferiți, interesanți, unicali, așa că duminica viitoare va fi cu doamna Sabina Nadejdin. Alte anunțuri. Zilnic pe Skype avem întâlnirea seara la 10 de devoțiune. Doritorii se pot alătura. Pe 26 februarie, miercuri, seara la 5, tinerii noștri veniți din Europa vor pregăti și vor petrece serata Cultura Tineretului American. Așa că sunteți invitați, sunteți bineveniți miercuri la ora 5 pentru toți doritorii. Așa e? Poftim? Cu prieteni, cu rude, cu oricine dorește și se interesează. Este un program organizat de tineri, de acest grup interesant, deci veniți. De serviciu, pe 1 martie este familia Gorceac, Elena și Alexandra. Clanul Gorceac, cred că trebuia să scriu, da? Asta e tot. Asta e tot pentru anunțurile de astăzi, pentru activitățile realizate. Vă mulțumim mult, vă invităm să vă alăturați ca să realizăm mai multe lucruri
În continuare, noi avem timpul pentru să ne salutăm cu toți cei pe care încă nu i-am salutat astăzi. Pentru că noi am venit, ne-am așezat, dar uitați-vă cât de mulți, dacă vă uitați în sală, uitați-vă cât de mulți deja suntem. Poate vă este foarte interesant să vă apropiați de acești tineri din Europa. Nu vă rușinați, îndrăzniți. Ei sunt foarte deschiși și sinceri. Deci haideți să ne ridicăm de pe locuri, să ne apropiem, să ne salutăm cu cei care încă nu i-am salutat, să le spunem că cât de bucuroși suntem să-i vedem. Peste câteva minute vom face un cerc, toți. Ne vom pune într-un cerc în mijlocul sălii. Așa? Dar acum salutare. Salutare și îmbrățișări.
Dragi frați și surori, prieteni, oaspeți, este foarte caldă atmosfera, foarte călduros, comunicăm cu toții. Haideți să facem un cerc. Let's make a circle. Let's make a circle. Da, haideți să facem un cerc. Deci eu am două microfoane în mâini. Unul este pentru mine, unul îl vom transmite pe cerc acelor dintre voi care nu v-am văzut de mult sau în genere prima dată sunteți la noi. Vă oferim microfonul să ne spuneți în câteva cuvinte cum vă simțiți, cum vă numiți, cred că tot este bine, cum vă simțiți, cum v-ați simțit astăzi. Pentru că noi suntem foarte bucuroși să vă vedem, vă spunem bun venit și vă așteptăm în fiecare săptămână. Și spuneți-ne și voi ce simțiți și ce doriți. Vom începe de la dumneavoastră. De la dumneavoastră. Da. Poftim. Da, da. În două cuvinte, mă numesc Roman. Am venit la dumneavoastră prin fiica mea, la invitația domnului mentor de azi. Și cu această ocazie vreau să vă mulțumesc pentru invitație. Pentru mine este să spun așa, un format nou de a comunica cu oamenii sau da, să spunem așa, e un fel de comunicare, da? De socializare cu oamenii. Este foarte plăcut, e vesel. Dacă aș vrea să mai repet, cred că da, așa ceva, aș mai repeta la așa o experiență. Vă vreau să doresc succese mari și numai bine. Mulțumim și bine ați venit. Roman, acum Beatrice, da? Sunt Beatrice și e prima oară când sunt aici. A fost o experiență plăcută și vă mulțumesc că m-ați avut. Da, bine ai venit, te așteptăm oricând. So we say in few words how you felt today. Beatrice, câți ani ai? Da, doamna Taubând. So she's 13. Okay, mă numesc Mihua. Today I'm feeling so welcome. Mă simt astăzi foarte salutată aici, binevenită, da. Mulțumesc. Da, welcome, welcome. Mulțumim, Natalia, doamnă. Cei care Cornelia a fost și data trecută. Cine? Eu nu, prima dată. Pentru Natalia. Bună ziua, mă numesc Natalia și mă bucur că am revenit după o pauză delungată, dar sper să mai am vreo duminică liberă. Să ne mai vedem. Bine ai venit, Natalia. Ținem pumnii să ai duminici libere. Bine ai venit, Sabina. Mă numesc Sabina și mă bucur că în sfârșit azi am venit cu toată familia aici. Sper să mai venim cu toată familia și cu tata împreună. Da, Sabina, noi nu te-am cunoscut. Nu te-am cunoscut. Ești mare. Bună dimineața tuturor! După cum știți, noi și Olivia am fost un pic răcite și ne simțim mai bine acum. Și da, ne bucurăm să vă vedem. Mi pare foarte bine. Bine ați venit. Domnul Oleg, de mult nu v-am văzut, nu vă trecem cu... Почему много? Нет, я тут всегда был в радиусе 1 километра. Мы так и думали, да. Mulțumim. Bună ziua, mă numesc Ecaterina. Noi foarte rar avem zile în care suntem cu toată familia acasă și sigur că am ales să venim aici. Mulțumim. Foarte frumos. Mi pare bine. Bună ziua! Bună ziua! Eu sunt om cu probleme. Din cauza mea nu vin copiii, cum am înțeles eu la serviciu. Ultima oară am fost anul trecut, dar eu fiecare duminică vizionez online. Minunat! Chiar dacă eu nu sunt la curent cu tot ce se întâmplă. Îmi pare rău că nu vor să vie mii fără mine, ca codița. Dacă e tata, ne ducem, dacă nu. Dar sper, chiar dacă n-ați fi, n-ați fi. Că eu vreau să vin mai des, poate mereu, dar asta e situația, că trăim în pământ, nu suntem în lumea spirituală. Și trebuie cumva să ne întreținem. Bucuros să vă văd pe toți, deosebi STF-ul, succes vă doresc, bine ați venit!
Mulțumim mult, bine ați venit, frumoasă familie Grâu, frumoasă și mare, familia Grâu, da? Mulțumim. Salut, mă numesc Yasno. I feel love and like I'm part of a family here. Da, eu simt dragoste și mă simt parte dintr-o familie. Thank Hello, you. everyone. Mulțumim. Oh, sorry. Yeah, I want to say I feel really grateful to be here. Sunt recunoscător să fiu aici. Even though maybe we don't share the same language and background, I can really feel the same love that I experienced back home in my own community within this community. Bill zice că chiar dacă nu vorbim aceeași limbă și venim din diferite țări, dar simt aceeași dragoste și căldură ca în comunitatea mea acasă, de unde sunt eu. And yeah, so I hope that while we're here we can have the opportunity to get to know every one of you. Și sper să vă cunoaștem mai bine pe toți voi cât vom fi aici. Vă mulțumesc. Thank you. Welcome, bine ați venit. That went quick, wow. Yes, I also want to say thank you Vreau să vă spun mulțumesc for having us. It really feels like home. pentru că ne simțim chiar ca acasă. Even though this is Moldova, Liechtenstein is a straight shot from Moldova. So if you like look at it on the map, it's like. Cu toate că, deci noi suntem în Moldova, dar pe hartă, dacă privim... И тогда только создаем семью во главе с истинными родителями. Все. Держим кулаки. Спасибо. Ținem pumnii, Vitalie. Vitalie pleacă pe vreo 9 luni, da? Pe mult timp, da, drum bun. O să ținem pumnii. Apropo, cum a spus și Valerian, noi avem transmisiuni online în fiecare duminică. Acesta este un moment bun. Vă puteți alătura oriunde ați fi. Serviciul duminical vă așteaptă pe pagina Principiul Divin. Pentru detalii adresați-vă. Bună. Wow. Yeah. Wow. Today, I don't know, I felt like it was really nice to see like all the faces of this community. Astăzi am simțit atât de bine, am simțit că pot vedea și alți membri ai comunității, alte fețe. And yeah, also just to be here and like listen to the Sunday service made me really happy. Și a fost foarte bine, am simțit fericit să fiu aici, să aud serviciul duminical. Yeah, so also looking forward to have a nice time with the Moldovan members. Și sper și eu să avem un timp, să petrecem un timp frumos împreună cu membrii din Moldova. Yeah, thank you. So, Eugen, somebody requested, please, Alexander asked, can you say something in German language? In German language? Yes, a fost rugat să spună ceva în germană. El este din Germania. I can say Dankeschön. It means thank you. Mulțumesc, asta înseamnă. Dankeschön. Yeah, Dankeschön. Okay. Mulțumesc. Mulțumesc. I'm not sure if this exists actually. I don't know if country roads in German exists. Vrei să vorbiți în germană? Nu. 3 săptămâni. 3 săptămâni. It's popular in our church. Okay. Deci a fost o întrebare de la Natalia. Eu au venit pe 3 săptămâni, după care pleacă și vor reveni pe 2 luni deja. Așa că în mai așteptăm deja pe 2 luni. În mai, până la sfârșitul iunie. So Natalia asked for how long you came. I said 3 weeks, then you will go and come back for 2 months. So, welcome. Thank you. Deci, bun venit tuturor, dragi prieteni, dragi oaspeți, sperăm că vă simțiți foarte bine și haideți acum împreună ca să încheiem această parte. Deci, în primul rând, vă invităm la prânz. După această parte, noi vom avea un prânz împreună la care vă invităm. Iar acum, haideți să cântăm împreună că trăim pe acest pământ. Avem cuvintele. So we'll sing a song now. Că trăim pe acest pământ, mai avem un lucru sfânt, o câmpie, un sat natal, o clopotniță pe deal. Cât avem o țară sfântă și un ai care mai cântă, cât părinții vii mai sunt, mai există ceva sfânt. Cât durea vor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât durea vor izvoare,
ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât pădurile ne dor, vom avea un viitor. Cât trecutul ține minte, mai există lucruri sfinte. Cât luceafărul răsare și în cer e sărbătoare și e pace pe pământ, mai există ceva sfânt. Cât durea neva izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât durea vor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât avem un sat departe și un grai ce n-are moarte, cât ai zi, zice Părinte, mai există lucruri sfinte. Cât avem o țară sfântă și un ai care mai cântă, cât părinții vii mai sunt, mai există ceva sfânt. Cât durea vor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât durea vor izvoare, ori un cântec ce dispare, cât există ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Vă mulțumim mult! Asta a fost ca un cântec să încheiem partea aceasta frumoasă, serviciului duminical. Deci vă invităm să rămâneți cu noi la prânz. Acum noi împreună, bărbații vor aranja mesele, femeile repede vor coborî bucatele și împreună vă invităm la un ceai și ceva gustare. Și vă dorim o săptămână binecuvântată!